mașină care se ține cu casa și să-ți oferă foarte mult pentru banii plătiți. Boala lor. Și dacă tot am spus asta, haideți să vorbim despre ce ar trebui să verifici la Kodiaq în general dacă vrei să-ți cumperi una la mâna a doua. Boala lor. Partea bună la Kodiaq este că ai toate opțiunile pe masă. De exemplu, mașina asta a fost adusă din Suedia, din câte am înțeles, și e normal să aibă 4x4. Personal îmi place foarte mult Kodiaq-ul, înțeleg de ce oamenii îl aleg. În momentul în care îți cumperi o mașină second hand, un preț mic nu este mai niciodată în avantajul tău. Da, vă cred, sunt absolut de acord cu voi. Ați găsit mai ieftin pe internet, sigur. Dar gândiți-vă foarte bine și ce înseamnă prețul ăsta mai mic. După ce acum nu foarte mult timp v-am prezentat în premieră aici pe canal o Skoda Superb, a venit momentul să ne uităm și la fratele ei mai mare, dacă putem să spunem așa, cel puțin în înălțime. Pentru că astăzi ne uităm la Skoda Kodiaq, versiunea SUV a lui Skoda Superb, dacă vreți. O mașină care a fost primită cu foarte multă căldură de către clienți pentru că a apărut la momentul potrivit. E o mașină creată special pentru clientul modern, care își dorește mai puțin un sedan sau un hatch și mai mult un crossover sau un SUV. Și Kodiaq-ul oferă fix asta. Oferă toate atributele lui Superb, dar într-o formă care este la mare cerere în ziua de azi. Iar astăzi o să vorbim despre modelul de față, care este unul facelift 2021, care are sub capotă un motor nou-nouț și care a scăpat de problemele cu consumul de ulei. Vom discuta despre asta ceva mai târziu. Vom vorbi despre ce ar trebui să știți despre Kodiaq, cum se prezintă mașina de față, ce ar trebui să verificați în cazul în care vreți să vă cumpărați una la mâna a doua. Vom vorbi despre problemele uzuale ale acestui model, cum se conduce și la ce să vă așteptați pe parte de costuri, bineînțeles. Eu sunt Gabriel, voi sunteți la Cuși despre mașini. Haideți să pornim acest review. Dacă mă urmăriți de ceva timp, știți probabil că eu prezint aici de obicei cele mai noi modele de la producătorii auto și foarte, foarte rar am contact cu mașini ceva mai vechi, cu ceva mai mulți kilometri. Și de obicei aceste recenzii se numesc retro reviews, pentru că vorbim de mașini cu câțiva ani în spate. Probabil cel mai vechi model pe care l-am prezentat aici pe canal este un Mini din 1959. Dar în cazul acestei mașini nu putem să vorbim despre un retro review, pentru că modelul nou de Kodiaq abia a fost lansat anul acesta și mașina asta are abia 3 ani vechime. Așa că nu putem să-i spunem retro review, pentru că nu e chiar atât de veche. Cu toate astea, voi aborda Kodiaq-ul holistic. Voi vorbi despre toate modelele, mă rog, e o singură generație lansată până acum. Voi vorbi despre toate motoarele pe care le poți cumpăra pe mașina asta și voi vorbi despre mașină în general. Ce este un Kodiaq? Vă spuneam că este practic echivalentul lui Superb în gama Skoda, dar cu această formă de SUV. Practic, Kodiaq-ul este un SUV de segment D, are undeva peste 4,7 metri lungime și este construit pe platforma MQB A2. Este importantă această mențiune A2 pentru că MQB este o platformă atât de modulară și este folosită pentru atât de multe modele, încât uneori poți să ai impresia că mașina asta e făcută pe aceeași platformă cu un A3 sau cu un Golf. Tehnic, da. Practic, MQB A2 este folosit pentru SUV-urile și pentru mașinile de talie mai mare. Vorbim despre Kodiaq, vorbim despre Seat Tarraco, vorbim despre Tiguan Allspace. E o platformă cu un apartament de aproximativ 2,7 metri, undeva pe acolo, și asta oferă acestui model de lângă mine foarte mult spațiu la interior, așa cum vă spuneam. Și o să vedeți când ne urcăm o mașină că dacă e să comparăm mașina asta cu alte modele din segment, o să observi că oferă un raport de, nu știu, cantitate-preț foarte, foarte bun. Mașina asta oferă, nu știu cum să vă spun, în prețul pe care îl cere, oferă foarte, foarte mult. Și noi, ca nație, suntem mai puțin pe partea cu mai puțin, dar mai bun, da? Nu știu, dacă ne uităm la mâncare, noi suntem o nație care preferă porțiile mari, mai în principiu să primească mult de banii plătiți, mai puțin decât să primească ceva mai gustos, da, de aceiași bani, dar în porție ceva mai mică. Așa suntem noi, probabil e
nu știu, reminiscență de pe vremea comunismului când nu aveam de niciunele. Mașina asta, din punctul meu de vedere, oferă un raport calitate, performanță, cantitate, preț foarte, foarte bun. Dar înainte să ajungem acolo, vreau să mulțumesc celor de la Autogeist care mi-au oferit încă o dată o mașină second hand pentru recenzie. Datorită lor am posibilitatea să fac acest clip. Mașina pe care o vedeți aici o să o găsiți la ei, o găsiți listată la vânzare, o să vă spun la sfârșit și cât costă. Important este să știți că dacă nu aveți toți banii pentru ea, puteți accesa finanțare cu ajutorul celor de la Autogeist sau, dacă vreți, puteți obține chiar și 2 ani garanție pentru mașina aceasta. Trecând mai departe, Kodiaqul. Lansat în 2017, a fost primit foarte bine de către public pentru că, spre deosebire de Tiguanul Allspace, de exemplu, are o personalitate a lui. Lansat în 2017, în 2021 a primit un facelift și modelul pe care îl vedeți aici, deși este producție decembrie 2020, este un facelift. Ce înseamnă asta? Înseamnă că are farurile cu o formă subtil diferită și îmi place faptul că seamănă mult cu cele de pe Superbul pe care vi l-am arătat ultima oară, dar are aceste lamele în interior și pare foarte ascuțit. Grila a fost puțin redesenată, dar în mare diferențele pe parte vizuală nu sunt foarte mari. Rămâne aceeași mașină impozantă, aceeași mașină care are foarte multă prezență pe drum. De altfel și numele acestui model, Kodiaq, vine de la ursul Kodiaq și o poveste foarte interesantă e faptul că există un oraș în Alaska care se numește Kodiaq, dar nu cu Q la capăt, ci cu K, exact așa cum se numește și ursul. Și în ziua lansării acestei mașini s-a schimbat numele oficial localității pentru o zi în Kodiaq cu Q la final. Mașina este făcută în Cehia, deci este 100% cehească dacă vreți, chiar dacă platforma este împărtășită cu foarte multe modele de sub umbrela VAG și sub capotă la lansare găseai foarte multe motoare interesante. O să spun interesante ca să nu le critic. Chiar din primul moment a fost disponibilă mașina asta cu motor de 1.4 TSI cu 125 de cai. Nu cred că trebuie să vă mai spun eu că dacă v-ați alege acel motor, probabil veți fi un pic dezamăgiți de detenta mașinii. Iar nu este foarte grea, are undeva la 1600 de kilograme, dar e mare. Mai pui la socoteală și faptul că are 7 locuri, dacă o umpli cu pasageri, cu bagaje, motorașul acela s-ar putea să fie puțin depășit. Același motor era disponibil și cu 150 de cai și ulterior au fost introduse și motoarele de 1.5 TSI cu 4 cilindri, care din punctul meu de vedere sunt o alegere un pic mai bună pentru că au rezolvat problemele pe care le avea motorul de 1.4. Apoi treceai la 2 litri benzină cu mai multe niveluri de putere. Avem și 2 litri TDI pe mașina asta, care probabil va fi cea mai populară alegere și a fost cea mai populară alegere. Noi aici însă avem un motor care a fost introdus pe facelift. Pe facelift s-a renunțat la motoarele 1.4, s-au păstrat motoarele de 1.5 benzină și 2 litri benzină și 2 litri TDI. Pe prima versiune aveam și o versiune RS cu motor 2 litri TDI cu 240 de cai. Ulterior, la facelift s-a trecut pe benzină cu 245 de cai, tot 2 litri. Noi aici avem o versiune foarte interesantă a motorului EA888. Vă spuneam la facelift, EA888 a trecut la generația a 4-a. Înainte avem generația a 3-a pe mașini. Generația a 4-a încă are foarte puțin timp de când a fost introdusă pe piață, din punctul meu de vedere, și încă nu s-au putut observa anumite probleme, știți cum se spune, boala lor. Așa că, deocamdată, pare să fie cea mai bună versiune a acestui motor. Știți foarte bine, motoarele acestea de 2 litri TSI sunt cunoscute pentru problemele lor cu consumul de ulei, în primul rând, dar aveau și alte probleme cu turbosuflantele, cu depunerile de carbon și așa mai departe. Ei bine, cu a 4-a generație a acestui motor, Volkswagen și-a propus să rezolve mare parte din aceste probleme. Este un motor care funcționează și după ciclul Otto și după ciclul Budac, adică Budacul este un fel de Atkinson, în principiu seamănă foarte mult în mod de funcționare, practic prin modul în care funcționează valvele se folosește mai mult aer pentru a economisi combustibil și atunci când mașina circulă în acest mod de conducere, teoretic are și mai puțin cuplu și bineînțeles se va resimți asta și în pedală. Dar acelea vor fi sesiunile când mergi foarte liniștit. Dacă dai pe mașina pe modul sport, ea va fi tot timpul în ciclu de rulare auto și va avea 190 de cai și 320 de Nm la dispoziție constant. Tot acest motor are foarte multe modificări, deci față de generația a 3-a s-a schimbat chiuloasă, s-au schimbat cilindri, s-au schimbat pistoane, s-au schimbat foarte multe lucruri, circuitul de răcire este diferit, deci putem vorbi de un motor complet nou.
Până acum nu am văzut foarte multe plângeri online cu privire la problemele clasice pe care le aveau versiunea anterioară, respectiv consumul de ulei, dar v-am spus, deocamdată este un motor, din punctul meu de vedere, încă la început, dar aș putea spune că este cea mai bună variantă, cel puțin pe hârtie, a lui EA888. Și pe mașina asta eu l-aș și recomanda, dar o să vorbim mai multe despre asta când o să ne urcăm o mașină și o să și conducem, să vă spun cum se simte pe o caroserie atât de mare. În rest, ce pot să vă spun despre Kodiaq? Este o mașină impunătoare, cum vă spuneam. Poți să-ți cumperi jante de la 17 la 20 de inci. Noi aici avem jantele pe 19, care mi se pare mie că oferă un echilibru foarte bun între un aspect frumos pentru mașină și cheltuieli de întreținere ceva mai mici. Dacă treci la 20, deja costurile cu anvelopele cresc foarte mult. Pe mașina asta avem niște anvelope care eu zic că mai duc vreo 2 sezoane. Sunt Pirelli Scorpion. Dacă îți cumperi fix această mașină de la Autoguys, vei primi și un set de roți de iarnă. Da? Pentru că asta îți oferă oamenii la achiziția mașinii. Mașinile cu facelift primesc toate faruri cu tehnologie LED. Pe mașina asta avem LED adaptiv, adică faza lungă este automată. La fel și în spate avem tehnologie LED și mi se pare că și spatele a fost subtil, foarte subtil redesenat. Tot în spate vom găsi și un portbagaj care are o capacitate extrem de variabilă în funcție de nevoile tale, pentru că avem 7 locuri pe mașina asta. Dacă ai toate scaunele ridicate, ai 277 de litri rămași de stocare în portbagajul care îți mai rămâne. Dacă pliezi ultimul rând de scaune, bineînțeles, capacitatea crește și dacă pliezi toate scaunele, ai până la 2005 litri de stocare. Foarte, foarte mult. O chestie interesantă pe care am observat-o în spatele mașinii este faptul că nu mai ai niciun fel de țeavă de eșapament. Foarte interesant. Nu știu dacă va lipsi cuiva, pentru că oricum și pe versiunile care aveau niște ornamente sub formă de țeavă de eșapament, țevile erau în spate. Acum, haideți să ne urcăm și în mașină să vedem cum se prezintă mașina asta după 130.000 de kilometri, să vedem ce oferă Kodiaq per total și apoi, bineînțeles, mergem la proba de drum. Așa cum v-am obișnuit, de obicei, când am multe detalii pe care vreau să vi le arăt, face filmare de tip point of view. Și, bineînțeles, veți fi curioși de calitatea materialelor de pe Kodiaq. Aici vorbim de un plastic ceva mai tare decât poate s-ar potrivi pe o mașină de acest gen, dar o să vedeți că în față nu avem aceeași problemă. Avem pe această mașină însă tapiserie de piele neagră. Mă rog, știu că unii oameni nu suportă pielea neagră pentru că vara se va încălzi foarte tare, dar cel puțin e o piele de calitate bună. O vom regăsi și aici pe zona intermediară. Aici avem plastic, aici avem piele, plastic aici, da? Piele aici, un mâner destul de solid care, nu pare să facă foarte mult zgomot. Buzunarele ușilor sunt căptușite, iarăși un lucru care îmi place foarte mult, și ajungem și la zona scaunelor din spate. Vă spuneam, 7 locuri, configurația standard pentru Kodiaq. Aici avem cele 2 locuri de pe ultimul rând. Nu o să mă mai urc pe ele, vă dați seama. Fiind o mașină de segment D, nu e foarte mult loc pentru adulți, dar pentru copii s-ar putea să fie de ajuns. Deci dacă aveți o familie numeroasă, aici ați putea să puneți copiii. Acolo avem niște suporturi de pahare pentru ultimii pasageri de aici și o priză de 12 V pe care o vei putea folosi probabil și pentru a alimenta un eventual aspirator când faci curat în portbagaj. Așa se pliază scaunul înapoi. Haideți să vă arăt cât spațiu este atunci când tragi scaunul maxim în față. Deci e destul loc pentru ca copilașii voștri dragi să se urce în spate. Așa cum ați observat, spătarele sunt ajustabile pe al doilea rând de scaun folosind această prindere, iar tot rândul 2 culisează față-spate în funcție de nevoile tale de spațiu, cum vrei tu să combini spațiul și oamenii. Aici avem prinderi ISOFIX, da? Aici și pe partea cealaltă, în cazul în care aveți copii foarte, foarte mici și trebuie să-i țineți în scaun. Aici avem, bineînțeles, cotiera cu suport de pahare și climatizare pe 3 zone. Da? Nu o să sufere cei din spate pe timpul verii sau pe timp de iarnă. Și spațiul este, o să vedeți imediat, absolut uriaș. Țineți cont că scaunul acesta pe care stau eu, dar rândul 2 de scaune, nu este dat la maxim în spate. Scaunul șoferului este reglat în poziția poziția la condus și uitați cât loc mai am. Iar la cap deja nici nu se pune problema. Am foarte, foarte mult loc aici. Aș putea să dau scaunul chiar mai în spate și niciun fel de problemă în ceea ce privește spațiul. Ba chiar aș putea să-l dau mai în față, să spunem că vrei să cari niște adulți în spate, da, cu scaunul dat la maxim în față. Ating într-adevăr scaunul din față, dar
Na, ai o plajă foarte largă pe care poți să reglezi toate aceste scaune din mașină. Și așa arată planșa de bord a unei mașini lansate în 2017, pentru că vă spuneam, în 2021 s-a introdus doar un facelift, dar la interior nu s-au schimbat foarte multe lucruri. Avem niște ecrane un pic diferite, o să vi le arăt, dar nu s-au schimbat foarte multe lucruri substanțiale, de formă profundă. Da? Cele mai mari modificări s-au făcut sub capotă, despre care v-am spus deja o parte, dar vom vorbi despre mai multe când ne punem la drum. Haideți să urcăm și în față. Acum, probabil ați văzut la mine pe TikTok și dacă nu mă urmăriți pe TikTok, ar trebui să o faceți. Probabil ați văzut acolo că am făcut eu un TikTok cu lucrurile care îmi plac la Kodiaq. Respectiv faptul că pe unele mașini, opțional, puteai să-ți cumperi o protecție aici pentru ușă și în față și în spate, care e o protecție de plastic care iese atunci când deschizi ușa. Această mașină nu are, dar are umbrelă. Bine, nu este momentan aici, dar o să o caut și o să o punem aici. Da? Deci, ca orice Skoda Simply Clever, avem umbrela aici. Hai să vedem dacă avem și racleta pentru parbriz. Racleta e la locul ei, uitați-o aici. Da? Cu asta poți să scureți parbrizul când îngheață iarna. Bun, haideți să ne urcăm în mașină. Mai întâi vă spuneam, să opresc farurile, vă spuneam, pe panoul ușii avem un plastic mai moale, da? Un plastic mai calitativ, un trim aici dintr-un lemn, o imitație de lemn, piele, buzunare generoase pentru stocare, buton de acționare a portbagajului și așa arată scaunele pe această mașină cu 130.000 de kilometri. Mie mi se pare că s-au păstrat destul de bine. Știu că vor fi unii în comentarii care vor spune 130.000 de kilometri e nouă. Nu e chiar așa. Așa ne-am învățat noi în România. Să spunem că la 130.000 de kilometri o mașină este nouă, dar nu este nouă, numai că mie mi se pare că s-a păstrat foarte bine. Și iată, ne ajungi și la bord. O să dau scaunul mai în spate. Sunt scaune cu reglaj manual, dar pe mine nu mă deranjează acest lucru pentru că mi se par foarte ușor de folosit și nu mai trebuie să pornești neapărat motorul ca să poți să le folosești. Da? Volanul pentru 130.000 de km arată bine, butoanele pentru diferite funcții sunt aici, inclusiv aici avem un spațiu de stocare, pentru că vorbim de o Skoda, este Simply Clever, nu? De exemplu, pe partea asta avem două torpedouri, în cazul în care chiar ai de stocat chestii. Și bineînțeles avem și răcire în torpedoul din partea de jos, dacă putem să spunem așa. Bun. Schimbătorul de la cutia DSG și aici ni se menționează evident faptul că mașina este dotată și cu tracțiune integrală. Și știu că pentru unii oameni mențiunea asta poate să pară ciudată, dar Kodiaq-ul la bază este pe o platformă tracțiune față. Multe mașini au fost vândute doar cu tracțiune față. În realitate, eu v-am spus de foarte multe ori că nu ai nevoie de tracțiune integrală pe 90% din mașinile care sunt vândute cu tracțiune integrală în ziua de azi. Pe o mașină de genul acesta cu gardelasul foarte înaltă, cu niște anvelope de iarnă foarte bune, excluzând situația în care stai undeva într-un vârf de munte și iarna chiar ai zăpadă și polei, nu ai nevoie de tracțiune integrală. Tracțiunea integrală îți va complica foarte mult viața și nu o vei folosi decât foarte rar. O să vă explic și cum funcționează pe mașina asta sistemul de tracțiune integrală și o să vedeți că mașina de fapt este tracțiune față 90% din timp. Aici, la baza schimbătorului, avem butoane pentru diferite funcții ale mașinii, de la modurile de condus, auto hold, parcarea, frâna de staționare și butonul pentru modul off-road. Modul off-road care, apropo, schimbă și ce este afișat pe ecran, o să vedeți imediat. Și tot pe TikTok vă arătam eu, în acel clip ce îmi place la Kodiaq, această cotieră foarte inteligentă. Vedeți această bucată? Poate fi poziționată așa cum ați găsit-o acum sau poate fi întoarsă. Poate fi poziționată așa, de exemplu. Poate fi poziționată așa. Și poți să ai mai mult spațiu aici. Are foarte multe moduri de configurare și, bineînțeles, o cotieră ajustabilă. Aici avem o priză de încărcare wireless, două porturi USB Type-C pentru că vorbim de facelift, o priză de 12V și, bineînțeles, putem să o închidem așa frumos. Butoane pentru parcarea automată a mașinii, senzorii de parcare, încuiat, descuia mașina, avarii și așa mai departe și sistemul de climatizare care, mulțumesc lui Dumnezeu, folosește în continuare butoane fizice. Hai să pornim. Aici este butonul de start, apropo. Și așa arată sistemul multimedia de pe Kodiaq 2021. Este cel standard, poți să-ți cumperi unul cu o diagonală mai mare. Sincer, nu cred că ai nevoie. Și vă spuneam în multe clipuri că eu vă prezint mașini foarte bine dotate, dar probabil în viața reală clienții nu optează pentru toate opțiunile și
mi se confirmă asta de fiecare dată când iau la test câte o mașină second-hand. Rar găsești una full option, pentru că oamenii de multe ori consideră că un ecran de dimensiunea asta ajunge, da? Nu au nevoie de mai mult. Avem Android Auto și Apple CarPlay fără fir pe mașina asta. Conectivitatea se poate face și cu fir dacă vrei să nu ți se descarce telefonul. Iar aici avem încă un ecran de 12,3 inch care funcționează pe post de instrumentar de bord. Și bineînțeles că poți să schimbi modul de afișare a informației, da, și funcționează impecabil. Chiar nu am de ce să mă plâng pe partea asta. Îmi place foarte mult tema asta minimalistă, pentru foarte mulți oameni va fi de ajuns. Și vreau să mai arăt și acest spațiu pentru depozitat ochelarii, care a devenit o realitate, din păcate, în industria auto în ziua de azi, dar aici pare să încapă mai mult de o pereche de ochelari de soare. Da, și avem și sistemul audio Canton, care chiar se aude foarte bine. Și ce mai vreau să vă spun este că vizibilitatea de pe scaunul șoferului este impecabilă în toate direcțiile, dar avem, bineînțeles, și camere pentru mașină cu diferite puncte de vizualizare. Aici puteți să vă uitați, de exemplu, dacă vreți să... Mașina are și cârlic și dacă aveți nevoie de vizibilitate ca să puteți să conectați mașina la remorcă, whatever, rulotă și așa mai departe, aveți opțiunea acestei camere, da? Și mașina se poate parca automat, așa cum vă spuneam. Cam atât. Haideți să ne punem la drum să vorbim și despre cum se conduce această mașină cu un motor pe benzină. Șoc și groază pentru majoritatea românilor. Iată că ne-am pus și în mișcare cu Škoda Kodiaq și v-am promis că vă vorbesc despre acest motor. Din punctul meu de vedere, cam cea mai bună alegere pentru majoritatea potențialilor clienți ai acestei mașini. Să fim serioși. Mulți dintre noi folosim mașinile astea predominant prin oraș. Nu știu câți oameni și-ar cumpăra o a doua mașină, să spunem, cum este acest Kodiaq de familie, doar pentru călătorii lungi. Caz în care, nu știu, să spunem că îți cumperi mașina asta pentru vacanțe cu familia. Pot să înțeleg, are foarte mult spațiu, este super spațioasă și în cazul ăsta, da, mi-aș lua un diesel. Cel de 190 de cai cel mai probabil, sau chiar și cel de 150 dacă nu am așteptări prea mari de la mașină. Dar majoritatea clienților, cred eu, o vor folosi ca singură mașină, da? Va fi singura mașină a familiei. Caz în care aceasta va fi folosită foarte mult prin oraș. Și prin oraș știți foarte bine că motoarele diesel nu sunt cele mai fericite. Poți ajunge la probleme cu DPF-ul, cu EGR-ul, cu injectoarele și așa mai departe. De asta recomandarea mea, cred eu, ar fi fix acest motor. 2 litri TSI EA888 generația 4 cu 190 de cai putere. Pentru că, menționez asta cu 190 de cai putere, pentru că în gamă, vă spuneam, mai există un 1.5 cu 150 de cai și mai există un 2.0 cu 245 de cai. 245 de cai mi se pare un pic prea mult și o să crească simțitor consumul mașinii pe termen lung. Partea bună este că dacă te răzgândești și îți cumperi mașina asta și te răzgândești, e foarte posibil să poți să-i faci un soft la o persoană pricepută, bineînțeles, recomand TCM Turbo, de exemplu, și să crești până aproape de 245, poate chiar și mai mult, da, puterea mașinii, asumându-ți la schimb potențialele probleme de fiabilitate pe termen lung. Dar mie mi se pare că în această configurație mașina se mișcă foarte bine. Nu ai nevoie de mai multă putere, cei 320 de Nm cuplu sunt livrați foarte jos, sub 2000 de ture. Deci vei avea cuplul maxim la dispoziție aproape tot timpul și 190 de cai sunt de ajuns chiar și pentru dimensiunea atât de mare. Repet, atâta timp cât nu ai așteptări de la mașina asta să fie o rachetă pe stradă, pentru că ea nu a fost gândită să fie o rachetă. A fost gândită să fie o mașină de familie, o mașină care se țină cu casa și să-ți oferă foarte mult pentru banii plătiți. Motorul de care vă spuneam a fost revizuit complet, v-am spus deja că este aproape complet nou, tot ce veți găsi sub capotă. Pe partea de transmisie, mașina asta a fost oferită și cu transmisie manuală, cu 6 rapoarte. Mai ai un DSG cu 6 rapoarte cu ambraje uscate pentru mașinile cu ceva mai puțin cuplu, sau această cutie DQ381 cu ambraje umede și 7 rapoarte, care ar fi și alegerea mea, pentru că cutiile cu ambreiaje umede, aceste DSG-uri cu ambreiaje umede, sunt mai fiabile pe termen lung, au o răcire mai bună, au o suprafață de contact mai mare, o lubrifiere mai bună și așa mai departe. Și se comportă mai bine în trafic. Pe foarte multe cu 6 rapoarte am observat niște ezitări în primele trepte. Pe mașina asta nu am observat. Și
Mi se pare că se comportă foarte bine această cutie, iar pe mașina asta mie mi se pare că nu aud zgomote suspecte, nu simt niciun fel de ezitare, cum vă ziceam. E o diferență față de Superbul pe care vi l-am prezentat prima oară, la care am simțit un sunet ciudat de la volant, confirmat ulterior și cei de la Autoguys care au spus că l-ar schimba în cazul în care vine cineva să cumpere mașina, înainte de livrare se schimbă volantul. Pe mașina asta nu am observat niciun fel de problemă, niciun fel de ezitare, niciun fel de tremurat, absolutamente nimic. Dacă vreți să testați un DSG de genul ăsta înainte de achiziție, ascultați atent cutia atunci când mașina merge la ralenti, ascultați de un ticăit și încercați să plecați cu ea în rampă și cu fața și cu spatele să vedeți dacă are vreun fel de ezitare. Astea sunt cele mai simple modalități de a testa o transmisie de acest gen, dar nu sunt exhaustive, deci mai bine mergeți un pic și pe la un service să o verificați. Și dacă tot am spus asta, haideți să vorbim despre ce ar trebui să verifici la Kodiaq în general dacă vrei să-ți cumperi una la mâna a doua. E o mașină relativ tânără, fiind lansată doar în 2017, deci unele probleme posibil să nu se fi manifestat încă la nivel general, dar se pare că, din ce au raportat utilizatorii pe forumuri, partea electrică nu e cea mai strălucită. Cele mai des întâlnite probleme sunt legate de regulatoarele pentru geamuri, switch-urile pentru geamurile electrice uneori nu funcționează. Apoi mai sunt unele probleme cu oglinzile care sunt pliabile electric, aparent uneori nu vor să funcționeze. Și cam atât pe parte de electrică. Apoi, ce ar mai trebui să verificați în mod special? Va ține de motorizarea pe care vă alegeți, dar fiecare motorizare are câte un punct forte sau mai puțin forte. Pe partea de 2 litri TDI se aplică aceleași lucruri pe care vi le-am spus la Skoda Superb, nu o să mai trec prin ele, vă las link către acel clip și o să vedeți acolo problemele cu răcitorul de gaze, problemele cu injectoare, cu turbo și așa mai departe, care sunt cele mai comune la acel motor. Pe benzină, vă spuneam, acest 2 litri TSI a rezolvat multe din problemele vechiului TSI și fiind un motor relativ nou, încă nu putem să ne pronunțăm cu privire la fiabilitatea lui, dar consumul de ulei pare să fi fost rezolvat într-un final. O problemă la care vă puteți aștepta la un număr mare de kilometri este acumularea de carbon pe valve, pentru că avem injecție directă, dar asta se rezolvă cu o sablare, cu curățare. Nu este o problemă atât de mare și se recomandă, chiar și în cartea service a mașinii, la 70.000 de km se recomandă o curățare a valvelor, pentru că se acumulează carbon pe ele, cum vă spuneam. În rest, mai sunt unele probleme cu termostatul pe parte de circuit de răcire, da, mai sunt probleme cu termostatul, cu pompa de apă uneori și cu anumite scurgeri, dar nu sunt probleme foarte grave. Aia e, schimbi un termostat, schimbi o pompă de apă, nu mi se pare un capăt de lume și în continuare aș alege motorul pe benzină pentru mașina asta în fața celui diesel. Și știu că sunt unii care vor spune acum: de ce să-mi iau benzină, că o să consume mult? Cât am testat eu mașina asta prin oraș, prin Galați, aici este Autoguys, apropo, consumul mergând în ciclu de testare este de 11 litri. Am mers foarte puțin și nu cred că un diesel ar fi consumat mai puțin, având în vedere cum am mers eu. Nu pot să vă dau niște cifre de consum exacte, așa cum ofer de obicei în toate review-urile mele, pentru că nu am mers foarte mulți kilometri cu mașina asta, n-am putut să fac testul de consum. Dar aștept de la voi în comentarii, dacă aveți acest motor, da, pe mașina asta, să-mi dați niște cifre de consum. Mă bazez pe experiența voastră cu mașina. Dar per total cred eu că în oraș diferențele de consum vor fi destul de mici și în extern, da, va avea avantaj dieselul, dar cred că mai mult de 1,5 litri diferență nu vei găsi pe partea de consum între diesel și benzină. Și având în vedere cât de complexe sunt motoarele diesel și că întreținerea lor e mai scumpă, motorina e mai scumpă, nu știu dacă face o mare afacere. Bineînțeles, asta va depinde foarte mult și de câți kilometri faci cu mașina. Repet, dacă faci foarte mulți kilometri în extern, probabil un diesel ți s-ar potrivi mai bine. Partea bună la Kodiaq este că ai toate opțiunile pe masă. Da? Poți să-ți cumperi diesel, poți să-ți cumperi benzină, poți să-ți cumperi cu tracțiune 4x4, poți să-ți cumperi cu cutie DSG cu 6, cu 7 rapoarte, poți să-ți cumperi cu cutie manuală și așa mai departe. Orice combinații ți-ai dorit tu există deja undeva pe piață. Acum, vă promisesem mai devreme că vă vorbesc despre sistemul 4x4. Este un sistem de tip Haldex.
Da? Și nu cred că este neapărat necesar, vă spuneam. În anumite condiții, da, se poate dovedi necesar dacă locuiești undeva într-o zonă unde iernile chiar sunt grele. De exemplu, mașina asta a fost adusă din Suedia, din câte am înțeles, și e normal să aibă 4x4. În Suedia, știți foarte bine că am fost recent, pe acolo chiar se mai găsește zăpadă, multe mașini au lumini suplimentare în partea din față și așa mai departe. Dar în alte condiții, de exemplu în România, nu mi se pare că ai nevoie de 4x4. Și acest sistem de tip Haldex, cum vă spuneam, trimite puterea pe puntea față 90% din timp. Puterea va ajunge și pe puntea spate doar în momentul în care mașina simte că are nevoie de ceva mai multă aderență și va trimite o parte din putere și din cuplu și către roțile spate. Da? Deci senzorii mașinii vor detecta o lipsă de aderență și vor trimite putere și pe puntea spate. Dar asta se va întâmpla destul de rar și va depinde exclusiv de condițiile în care conduci și exploatezi mașina. Încă un lucru care m-a impresionat foarte mult la acest Kodiaq este suspensia. Incredibil de confortabilă, vorbim de McPherson pe față, independentă pe spate, nu avem amortizoarele adaptive. Ca să-ți dai seama dacă o mașină are amortizoarele adaptive, pur și simplu treci prin modurile de condus și ar trebui să-ți apară DCC pe ecran atunci când treci prin ele și ți apară și modul confort de rulare. Noi avem doar eco, normal, sport și individual. Și în modul individual poți să setezi parametri pentru servodirecție. Apropo, pe mașina asta avem servodirecție progresivă, adică pe măsură ce virezi mai mult, cu atât raportul de multiplicare mărește și nu o să ai nevoie să tragi de volan foarte mult. Bineînțeles, servodirecția este asistată electronic și da, nu este plină de feedback, dar nici nu cred că, repet, mașina asta a fost făcută pentru a o conduce super sportiv. De altfel, dacă mergi cu ea foarte tare, începe să-și piardă cumpătul în viraj, începe să subvireze. Nu a fost gândită pentru asta. E o mașină de familie, prin definiție, prin excelență. Da? Deci nu are rost să o chinui în felul ăsta. Dar suspensia, revenind la ea, este super confortabilă, chiar dacă nu avem amortizoarele adaptive și îmi place la nebunie. De asta vă spuneam, nici nu aș trece pe jante de 20 pentru că, pe lângă faptul că vor crește foarte mult costurile de exploatare ale mașinii, îți vor lua și din confort. Da? Se va simți pe termen lung faptul că ai niște jante ceva mai mari. Și acum că am ajuns la final, trebuie să tragem și niște concluzii, nu? Personal îmi place foarte mult Kodiaq-ul, înțeleg de ce oamenii îl aleg. Este fix versiunea SUV a lui Superb, fără niciun fel de îndoială. Este super confortabilă, super spațioasă și în funcție de motorizare și de unde o cumperi, bineînțeles, poate fi și fiabilă. În sensul ăsta, dacă o cumperi de la Autogeist, știu că pare că le fac reclamă, de oamenii chiar merită, poți să primești garantat 12 luni garanție, dar poți să extinzi garanția până la 2 ani, ceea ce mi se pare excelent. Poți să obții finanțare de la ei și dacă le spui că ai văzut clipul ăsta la mine pe canalul de YouTube, poți chiar și să negociezi prețul acestei mașini, care este 33.000 de euro. Știu, acum unii dintre voi vă veți grăbi să scrieți în comentarii că ați găsit voi mai ieftin nu știu unde. Dar v-am spus, în foarte multe clipuri, în momentul în care îți cumperi o mașină second hand, un preț mic nu este mai niciodată în avantajul tău. Un preț mic cam de fiecare dată înseamnă că o mașină, mic, sub prețul pieței, o mașină are defecte ascunse. Și sfatul meu întotdeauna a fost, dacă vreți să vă luați o mașină second hand, încercați să o luați din surse de încredere. Ori dacă cunoașteți proprietarul, ori dacă nu, mergeți la o firmă de încredere care vă oferă o certificare pe kilometri pe care are mașina, un istoric. De exemplu, la mașina asta primești un istoric car vertical inclus în preț, adică la oamenii deja. Primești garanție, primești o revizie la predare, de exemplu, mașina înainte să fie predată este verificată, îi se face revizia. Deci e mai bine să mergi la un dealer cunoscut de încredere decât să o iei de la cineva de pe stradă. Și da, pentru toate aceste lucruri e normal să plătești în plus, dar cât de mult poți economisi pe termen lung dacă nu te riști? Da? Deci, ok, treaba cu am găsit o mașină mai ieftină nu știu unde, da, vă cred, sunt absolut de acord cu voi, ați găsit mai ieftin pe internet, sigur. Dar gândiți-vă foarte bine și ce înseamnă prețul ăsta mai mic pe termen lung pentru voi, da? Nu mă refer numai la faptul că, ok, o să spună unii, ok, da, am diferență 2000 de euro, de 2000 de euro o repar pe aia, sigur. Dacă se strică, poți să o repari. Dar gândiți-vă și la timpul pe care îl pierdeți cât nu puteți să folosiți mașina. Gândiți-vă la nervii pe care vi provoacă și așa mai departe. Nu mai bine luați o mașină bună din prima? Nu știu, eu nu cam așa gândesc.
Cam atât despre Kodiaq. Trebuia să vă mai vorbesc și de rivali. Rivalii sunt Kia Sorento, nu Sportage, da? Kia Sorento, Seat Tarraco, Tiguan Allspace, care sunt practic aceeași platformă, aceeași mașină, Hyundai Santa Fe și dacă e să vorbim de mașinile premium, X3, Q5 și GLC, dar acestea sunt premium, sunt la cu totul alți bani și nu au nici pe departe raportul calitate-preț pe care îl are un Kodiaq. De asta și Škoda, per total ca brand, rămâne un favorit al românilor în momentul de față. Sper că v-a plăcut review-ul. Sunt sigur că n-am abordat toate subiectele relevante pentru voi cu privire la mașina asta. Desigur, dacă mai aveți întrebări, lăsați-mi-le în secțiunea de comentarii. Pentru asta o avem, să discutăm în continuare și după ce se termină clipul. Gata, v-am lăsat. Până data viitoare, nu uitați de like, share, subscribe și bineînțeles nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!